Ok, deci jocul ăsta are nevoie de o groază de bug fix-uri și update-uri, dar cui pasă să începem să îl jucăm. Chiar dacă din noul lor update au făcut ei ceva pe acolo, dar acum zombie poate să intre prin pereți, dar cui pasă? Jocul ăsta este minunat. Și la propriu, e un joc destul de șmecher pentru că, da, pentru că a băgat două jocuri care au fost destul de populare la rândul lor, nu că astăzi nu ar mai fi, și le-au combinat într-un singur joc de care nu știa aproape nimeni. Oricum, jocul ăsta presimt eu că o să ajungă foarte popular mai încolo, dar nu este timpul lui acum. Deci jucăm Unturned și, da, campfire-ul ăla a fost acolo pentru că am mai jucat pe mapa asta, dar evident cu sistemul ăsta de la Unturned nu poți să dai reset la mapă, poți doar să joci pe asta pe care mi-ai jucat deja. Aia nu e a mea, așa se găsesc unele mașini în acest joc. Și hai să începem să jucăm. Am avut experiență din DayZ și de asta știu cam cum ar trebui să fie chestiile, dar ăsta m-a surprins chiar foarte mult. Și se pare că ar putea și să mă omoare dacă nu aș fi un supraviețuitor atât de bun. Pleacă. Holy shit. Mamă, dacă aș găsi în orașul ăsta o katana, n-ar mai fi nicio problemă. Prima oară vreau să găsesc o mașină să mă duc la baza militară, pentru că de acolo pot să fac rost și de arme și de military bullets ca să nu mi-am niciodată probleme cu gloanțele. Dar întâi hai să explorăm orașul ăsta. Ăsta ce e? Big J? Nu, da. Cred că ăsta e pe lângă ori baza militară, ori aeroport, nu știu. Nu știu nicio perfect mapa. Deci, în jocul ăsta, o foarte mare problemă o reprezintă zombie, deoarece majoritatea zombilor sunt buguiți și poate să treacă prin pereți, după cum am zis. Ceea ce probabil a făcut și zombiul ăsta, dar noi n-am fost atenți. Și acum nu vrea să moară. Ok, ce avem aici? Outfield, nice. Dacă aș putea găsi și gloanțe, dar tocmai de-aia vreau să mă duc la baza militară. Ok, deocamdată am nevoie de un melee, care nu știu de unde aș putea să găsesc slugs. Nu. Outfield-ul folosește Bonjour Clip. Knapsack. Cel mai praf ghiozdan din joc, dar mai bine decât nimic, da? Da. Am explorat aproape tot, mai e încolo ceva. Hello. Oricum n-am ce face cu arma asta dacă n-are gloanțe, deci... Ok, un singur glonț. One shot, one kill. Mili. Yeah. Ok, acum am tot setul. Pe aici ceva, nu? Hello. Am uitat, deci skills. Eu mă upgradez pe endurance pentru că mi se pare cel mai bun upgrading. Adică la endurance, pe lângă faptul că la max upgrade poți să ai jump infinit și sprintul poți zici că nu ți se duce, poți dai în continuu cu click dreapta, care e forță attack-ul ăla super OP. Lever action nu e o armă foarte proastă. Cloth, nu. De când am visat să găsesc pantaloni, se pare că visele chiar devin realitate. Și asta nimic. În căsuța asta de obicei nu găsești foarte multe chestii. Muniție de revolver. Aici am făcut videoclipul ăsta singur pentru că am vrut să fac un fel de intro, nu știu cum să-l numesc. Dar evident, fuck you, o să fac și multiplayer, deoarece aici se pare că mapa de pe single player pur și simplu îi dai un buton și o pui pe server. Ceea ce e destul de șmecher, cred. Don't know. Ok, deci acolo e plaja, încolo e. Aici ceva. N-am mai fost odată pe aici. N-am mai fost, credeau. Ba da, am mai fost, doar nu n-am mai fost. Fără vrăgeli. Let's go. Mașina aia e aproape stricată, dar dacă măcar ar putea să meargă. Sau măcar dacă aș fi găsit și eu un gas can. Yay! Ok, mașina asta o să explodeze în curând, cred. Deci dacă intru într-un singur zombie am murit. Și da, evident că o să pot să conduc. Let's go. Da. Să aprindem și farurile pentru că ne trebuie lumină. Sper să nu iei foc mașină, da? Nu cred că ia foc încă.
Cred că aproape am ajuns. De ce nu e niciun zombie pe aici? Oh, shit. Dap, a luat mașina foc. Fugi, mă, ce stai? Și... Headshot. Ok, oricum mașina era pe cale să explodeze, deci mai bine că am plecat de acolo. Aici, da, cred că e aeroportul, da, aeroportul. E, și aici poți găsești o groază de chestii utile. Mai ales că la început, pe unde intrăm noi, sunt corturi de alea care au HP. Deci, hai să ne ducem. Mai am skills. Hai să băgăm și una în survival, că încă n-am găsit nimic de mâncare. Ceea ce este foarte ciudat, pentru că am lootuit un oraș. Și am găsit doar 3 chestii. Folositoare, adică. Mașina acolo, da, uite o mașină. Yay! Ideea rapidă, cred că ideea rapidă. Dacă nu ideea rapidă, ideea cu 4 locuri, care și e cât de cât rapidă. Ideea cu 4 locuri, sau nu? Ba da, da. Dar nu contează. Sau nu? A, nu, ideea rapidă, perfect. A, perfect, are și fuel. Nu, mă, nu scoate arma. Ce faci tu cu un glonț? De fapt, știi ce faci tu cu un glonț? Asta faci tu cu un glonț, da? Băta e destul de OP, dar nu e la fel de bună ca și katana. De fapt, cred că e. Nu înțeleg foarte multe diferențe dintre miliurile astea. Adică, de exemplu, între bâtă și kitchen knife e destul de diferență, cred. Nu știu, n-am folosit niciodată unul. Pistoale eu nu iau niciodată, mi se par pur și simplu bune de nimica. Adică le iei degeaba. Dacă găsești o arbă, nu mai e nicio problemă. Tu pleacă. Nu, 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 nu. Nu. Nu pleacă. Pleacă, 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 pleacă. Pleacă. Pe aici niciun zombie, da? Puf. Evident că zombii din aeroport sunt mult mai fucking OP. Nu. Nu s-a auzit niciunul din spate, da? Nu. Bun. Pleacă. Nu. Aici e o groază de HP, dar nu știu cum să ajung la el. Aici e un singur zombie. Hai că încerc să le iau pe ăsta și mă duc la alea de HP. Mori. O, da, cât HP am găsit. E, da, nu mă plâng, e bun și ăsta pentru acum. Acum trebuie să mă duc aici? Nu mi-am gloanțe, nu, evident. Dacă aș putea să trag zombiul ăla, dar văd că zombiul ăla e prost. A. Și am mai atras încă unul. Nu! Mamă, ce m-a speriat. Nu! Holy shit. De obicei, când se apropie atât de mult de tine, începi să dea. Dar ori sunt ei buguiți, ori am avut noi noroc. În turn nu găsești foarte multe chestii, așa că întâi mă duc încolo. Dacă aș putut să păstrez măcar un bandaj, dar e foarte enervant să vezi alb-negru. Ok. Aici dacă aș găsi un ghesken ar fi perfect. Că aș veni cu mașina pe acolo. Tu mori. Dar ar trebui să bageți de și zombie drop gen. Măcar la haine sau ceva. Oricum am auzit că din update-urile următoare zombie o să poată să țină arme sau chestii, ceea ce o să fie... We are fucked. Ok, keep. Travel pack e mult mai bun. Nu e același lucru. Nu. Travel pack-ul e cel mai bun common. Nu, katana e cel mai bun common. După aici travel pack-ul. Fuck me. Avionul ăla, dacă ar face să-l poți să-l și pilotezi, ar fi... Yeah. Military bullets, perfect. Băgăm după muniție la outfield. Prostie. Duct tape, nu. O să dau bâta pentru că vreau să iau hammer-ul. Thor for the win. Yeah. Oh. Dau ceva XP zombie ăștia. Oricum nu cred că o să trăim noi atât de mult încât să facem toate upgrade-urile. Hands-o neapărat. Niște... Ia hai să o dăm și pe asta. Îmi place să am cât mai puțin la alea de hunger și hydration. Oh! Bun așa. Acum o să pot să păstrez și chestiile de medic. Nu.
Dacă toți sunt aici, hai să bag și muniția în outfield. Deci. Uite. Ce-ai făcut, mă? L-ai dat pe jos? Uite-l, bun. Ce m-am speriat, credeam că s-a buguit. Tu aici. Tu aici. Stai, ce? Cred că ăsta merge cu civilian bullets. Fuck me. Ăsta a fost al doilea? Da, a fost al doilea. Mai trebuie să mă duc în turn și după we're getting the hell out of here. Dacă aș găsi în turnul de aia de Gesken ar fi mai mult decât perfect. Dar cred că sunt doar vise. Nimic aici. Niciun zombie pe aici. Dacă aș fi găsit aici un alispec sau un rucsac, aolo, ce bine ar fi fost. E foarte gol locul ăsta. Mereu când veneam eu aici, pur și simplu, era plin de zombie. Era cât pe ce mor de fiecare dată. Nu că acum n-ar fi fost cât pe ce să mor, dar... Hai să omorâm zombiul ăsta, hai să tăcem. Aoleu, încă unul. Dar în baza militară făceai mai multispecie A. Acolo găseai la arme, care puteai spui și military bullets. Hai și tu, pentru că ne trebuie fiecare XP. Asta I said, băgăm numai în endurance. De fapt nu, bag una în endurance. Băgăm și în warrior. Mai băgăm una în survival. Nu știu când. Ideea e că trebuie să bagi puțin în fiecare. De o prima oară bag endurance, pentru că o să vedeți când o să facem higher level. Ce asta? Moldy potato? Nu. Tu mori. Pe aici ai nimic ciudat. Pe afară. What the hell? Cred că ăsta e bug, că trebuiau să fie chestii în turnul ăsta. What? Ok, deci am venit degeaba până aici. Hai doar să luăm mașina extrem de rapidă și să mergem la baza militară. Evident o să mă opresc să lutuiesc pe drum pentru că am mare nevoie de alea de apă și mâncare. Nu să le dau să le am la mine. Mai ales de chestii de heal, reguri sau any shit. Give me that shit. Army fatigues. Mamă, dacă aș găsi costumul ăla de camuflaj full, ar fi perfect. Nimic. Nu. What? Fuck you. Am auzit unul parcă. Sau ăsta. Nu contează. Acum o să vedeți ce șofer născut sunt eu. Mașina asta o să se strice la primul oraș la care ajungem. E foarte bună mașina asta, dar e nașpa care are doar 2 locuri. Deși am auzit că în următorul update o să poți să-i bagi ceva gen capotă, să bagi pe cineva acolo, nu știu, să transporti chestii. O să fie foarte șmecher. Jocul ăsta o să ajungă extrem de tare, dar ideea e că oamenii care l-au făcut pur și simplu nu prea au idei în cap. Și nu vor să asculte de ăștia care încă joacă jocul. What? Oh, da. N-am mai văzut cortul ăsta până acum. Binoclul nu ne trebuie. Interesant. Nu înțeleg cine folosește sandbags, adică poți să faci wooden shield și să găsești, e foarte cam în ăla. Deci de ce ai avea nevoie de sandbags? Nu o luăm încolo, o luăm încolo. Pentru că baza militară e în cealaltă parte a mapei. Și toate orașele până la baza militară la fel. Piggy! Hai să oprim să luăm și noi niște mâncare. O să facem și un campfire, like so. Aoleu, dar cât zombie a atras Piggy-ul ăla. Iau doar astea. Câtă greutate am? Mai poți bag destulă. Cea mai mare greutate o constituie armele. Dintre toate chestiile din joc, cred. Absolut cel mai tare lucru care aș putea să-l găsesc acum ar fi un generator, că și warlight-ul e foarte common. Și o să băgăm lumină în casă. Hai să oprim aici. Acolo e o chestie care
Am zis să mai scapă multiplayer cu unii și sunt unele chestii care n-am putut să le scot. Sau mi-a fost prea lene, dar oricum ideea e că nu o să le folosim nici pe ele, nici dacă găsim vreun item pe drum, ceea ce este foarte probabil să nu se întâmple. Îmi place mașina asta. Perfect. Post. Nimica interesant. Tu o să mori. Pompierul o să moară. Hai mă, mori! What? Da, the bugs. Da, cum am zis, Warlight-ul e extrem de common. Scrap metal. Board, wow. Nimica interesant. Super tare. Nici nu mai știu, parcă și Handsau putea să taie copaci. Dar oricum nu o să fac încă casă. Și n-am făcut cacofonie. Întâi vreau să facem și noi rost de măcar câteva iteme. Ceva pe aici. What? Care intră? Bună ziua, domnule! Nimica? Chentuna. Să zicem. O, da, dar ce asortat sunt eu acum. Mi s-a părut că am văzut ceva. Deci, haideți să mai căutăm chestii. Mâncarea ar trebui să fie cel mai common lucru care ar putea să-l găsești într-un oraș. De ce nu găsim mâncare? Ce e asta? Sau niște civile îmbuleți anuale la portul cu vapor. Mamă, și coltul e foarte common, dar eu nu le-au niciodată. Nu cred că foarte lume. Da, foarte lume. Nu cred că foarte lume folosește coltul ăsta, pentru că pistoalele nu sunt bune de cam absolut nimic. Pentru că, în primul rând, dau 0 damage și parcă gen folosești 5 gloanțe, adică 5 headshot-uri într-un zombie ca să moară. Și that's useless. Ăsta e portul cu vapor. Hopes, n-am nicio idee. Am zis, nu știu nicio mapă pe de rost. Deși n-am nevoie de pe map ca să mă duc la toate locurile de pe mapa asta. Am văzut că sunt și niște insule pe care n-am fost niciodată și nu știu dacă poți găsești chestii pe ele. Deși cred că ar trebui. Hai, da, să intrăm la pompieri. Lanternă, nu. Hai să luăm ăsta doar ca să-l dăm. Lumină, băieții! Ceva încă o luminiță. Farmacia, bun. Am și uitat de ea. Tu o să mori. Am făcut XP. Băgăm în endurance. Deja ni se duce cam extrem de greu chestia aia de sprint. Sprint bar. Hai să-l numim sprint bar. Chiar dacă nu e sprint bar, noi îl numim sprint bar. Purification tablets nu folosesc niciodată. O să iau relay. Totuși. Aici e cloth, da, e cloth, nu-mi trebuie cloth, nimănui nu-i trebuie cloth. Da, e portul normal, e perfect, pentru că acolo o să umplem mașina. Pentru că e imposibil să nu găsești un gas can. Mai multe... asta e bandage. Dăm și un bandage. Nu! Haha, juked, bitch. Am văzut acolo civile în bullets, cred că astea merg cu outfield-ul. Le luăm. Aici ceva? Beret. La ala... Ești foarte fericit dacă găsești glanțe, că nu sunt chiar așa de common. Și deja am făcut 50% la aia de mâncare. Și acum scade. Ok, deci, outfield. Mai am încărcătorul? Da, uite-l. Hai să vedem dacă merge cu civile în bullets. Yay! Bitches. Acum dacă ar găsi și un 6 zoom scope sau orice zoom care ar putea să existe în afară de asta care l-are aici, pointerul parcă. Food. I need this. Dar întâi să facem defense. What? Don't think so. Clar. Hai să luăm toate proviziile pentru următorii 6 ani de aici. Cola. Brand cereal. N-am mai găsit așa ceva până acum. Orice ar fi le luăm. Luăm absolut orice găsim aici. În afară de chestiile moldy, de fapt.
Am trecut... 49, bun. Luăm asta, luăm și asta. Am zis că vreau să am cât mai puțin la alea, deși nu o să mănânc toată mâncarea. Nu, trebuie să lovesc pe ăla, dar să nu dau o mașină. O să luăm pe asta, pentru că nu ne prea trebuie mașina de 2 persoane. E rapidă, dar și asta e destul de rapidă. Tu o să mori. Aici, da, era Car Creek. O să luăm și Car Creek-ul. Mai am locuri. Shit. O să trebuiască să fac cumva rost de locuri. De aici luăm Gasken-ul. Stai. No Gasken? What? What the hell? Cum de nu e aici Gasken? Nu ne trebuie. Asta e discriminare. Nu se poate. Impossible. Well, cred că o să trebuiască să luăm mașina aia până la urmă. Cu asta vreau doar ca zolbiul ăsta și direct în apă. Și nu mai putem lua, nu ne pasă, pentru că nu ne trebuie să o luăm. Ăsta o să moară în chinuri. Aici avem un bord, nu? Da, bord. Ăsta vine și moare. Mormotat. Acolo ce e? Scrap metal, nu. Tu mori. Aici. Board. Stai. Da, board. Nimic. Și acolo văd că ar fi tot nimic. Deci putem să plecăm. Mai băgăm una în Warrior, pentru că și Warrior e extrem de important. Și trebuie să ne întoarcem până la mașină. Știu că n-am explorat toate casele, pentru că mi-e foarte lene, plus că în casele normale nu găsești mai nimica. În baza militară, dacă o să mergem, o să găsim foarte multe chestii. De-aia mi-am luat și muniție de altfel, pentru că zombii de acolo sunt destul de buni și dau în ei până mâine și tot nu mor și noroc că ăsta dă one-shot kill. Mamă, ce mi s-a părut ca airdrop-ul din Rust. Asta mai avea fuel, că am și uitat, avea 35, dar hai că o folosesc pe asta până la bază. Chiar dacă e extrem de înceată. De fapt, stai puțin. Sau o folosesc până la mașina mea? Asta cât fuel avea. Nu pot să rețin fuelul, nu știu de ce. Da, o luăm pe asta. Și let's go. Deci pe aici am venit pe la de aici am venit de la Big J. Deci, da, încolo e baza militară și portul cu vapor. Și o să mă opresc la portul cu vapor, pentru că acolo găsești și acolo chestii. Da. Acolo găsești și acolo chestii. Interesant. O groază de mașini care nu merg pe aici. Dar cui pasă? Ce n-am folosit eu niciodată în jocul ăsta sunt beriurile alea care le găsești pe jos, murele sau ce sunt. Nu știu, nu le-am folosit niciodată, mi s-au părut complet useless, pentru că sunt și unele care îți fac imagine alb-negru sau îți bagă rainbow pe ecran și îți bagă creepy song. Căprioară, pleacă! Încolo în față văd ceva. Eu pot să intru în cât zombie vreau, chiar dacă se strică mașina, am blowtorch și o reparăm imediat. Double kill doar. Nu înțeleg de ce nu-ți dă XP când calezi zombie, ar trebui să-ți dea XP. Acolo e, da, am ajuns. Aici o să fie plin de zombie, evident. Deci trebuie să lăsăm mașina mai aproape. What the fuck e aici? Îmi place și mașina aia. Dacă ar avea și gas. Mamă, câte mașini stricate aici. Nu. O să o lăsăm aici în mijloc. And punch. Ok, magazin de haine, nu mă mai întorc până în casa aia. What the hell? Marș. What? Wow. Shit.
O, da. Holy shit. Bine că am păstrat astea. Care îmi dau câte 10 HP, parcă. Sau astea câte 5. Da, astea câte 5 fac. Travel pack. Aside set sunt foarte common. Acolo e tot de haine. Aici o farmacie. Destul de bună. Dacă ajung până la ea. Întâi hai să ne uităm. Ăsta e magazin de seeds-uri. Și de chestii care extrage rahat de vacă. Dar nu contează. Hai să ne continuăm drumul. Aici e mâncare. Ceea ce mi-ar cam trebui. Da, câtă mâncare e aici. Și acolo e mâncare. Aici unde nu intră niciun zombie. Pentru că nu știu cine a pus asta. Dar e un zombie foarte inteligent. Oh! Așa, dați acolo ca... Nimic, chipsuri. Apple. Ia-o, mă. What? Au spart-o? What? Oh, cred că ne putem înțelege noi cumva. Get the fuck out. Hai să intrăm și prin case. Trebuie să luăm zombie 1 cu T1. Pentru că nu pot să ajung acolo la farmacie să mă bat cu 5 deodată. Gloanțe care nu le trebuie. Granula par. Nu. Cola? Da. Abia mai recunoști când unele din chestiile astea. Echip. Nimic. Arrows n-amarc. Plus că erorile le faci extrem de ușor. O loc de apple juice. Stai că nu trebuie. O să luăm niște chipsuri și o să ne continuăm drumul. What? O să uita la casă. Aici. The hell? What? Get the fuck out of here. No shit's in there. Hai să ne continuăm drumul. Acolo e farmacia. Banca, nu ne... Banca o să o luăm mai încolo. Hence o am. Swift Magazine, nu avem Colt. Nu ne trebuie Colt. Bateriile încă nu știu ce faci cu ele. Tu mori. Și da. Dar cred că o să închei primul video aici pentru că deja au fost aproape jumătate de oră. Sper că v-a plăcut. Asta e un joc foarte interesant. Nu uitați free-to-play pe Steam, deci puteți să-l luați voi când aveți chef. Deci până data viitoare, bye bye!